2010, votul pentru fuziune a fost în unanimitate, drept pentru care, în conformitate cu statutul nostru, am semnat cu domnul președinte Steriu acordul de fuziune. Partidul se va numi Partidul Mișcarea Populară. Insemnul electoral se menține, insemnul electoral al Mișcării Populare, și imnul este al Mișcării Populare. Noul partid, care se va numi Partidul Mișcarea Populară, păstrează toate insemnele Partidului Mișcarea Populară. Va fi o distribuție echilibrată a puterii în teritoriu.